Bună ziua! Astăzi vom face orez cu lapte. Pentru această rețetă avem nevoie de 200 de grame de orez cu bob rotund, 750 de ml de lapte, 250 de ml de apă, 100 de grame de zahăr, 50 de grame de unt, coajă rasă de lămâie, o esență de vanilie și un vârf de linguriță cu sare. Punem orezul la fiert în apă. Lăsăm să fiarbă până ce orezul absorbe toată apa, amestecând periodic. Apoi punem laptele, amestecăm bine să nu se formeze cocoloașe. Adăugăm și sarea și lăsăm focul mare până ce laptele începe să fiarbă. Mai amestecăm din când în când. Când a început să fiarbă, lăsăm focul mic, adăugăm coajă de lămâie, amestecăm periodic și lăsăm până ce orezul este fiert. După ce orezul a fiert, adăugăm zahărul. Amestecăm. Și apoi punem untul. Amestecăm bine. Și lăsăm 5 minute să fiarbă. Amestecăm continuu pentru ca orezul să nu se prindă de fundul cratiței. Adăugăm și esența de vanilie și mai lăsăm 2-3 minute, amestecând în continuu. Închidem focul și orezul cu lapte este gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!